Salutare toată lumea, bine avem un nou episod, astăzi suntem pe Crazy Dino Park. Eu sunt Mihai Game Station, nu uitați like și subscribe și haideți să începem. Este un joc foarte tare, după părerea mea. Welcome to our Dino Park. You're the new manager, right? Your name was, wait, aici să ne punem numele. Mihai Game Station. Bun, așa. Nu uitați să dați și voi un like și subscribe, să fac și eu 30 de abonați. Help us in organization. Our core funds are rated limited but should be enough to organize. Deci avem bănuți să facem primele expediții, să zic așa. Haideți să mergem. Stați să vă explic despre ce e vorba sau cred că o să fac o serie și o să vedeți și voi despre ce este vorba, dar mă jucam jocul acesta când eram mic de rupeam. Hai să dăm aici. Pieces of. Deci, hai să minăm astea, punem asta. Trebuie să minăm pentru fosile. Fosile acestea facem dinozauri. Deci am făcut prima expediție și pot să fac primul amonit. Dacă vă peste 10 vizionări, cred că o să mai fac un episod. Deci, bam. Și se creează primul dinozaur amonitul. Aici cât ia? Iar on a step away. Dacă i-am dat un gem, o să ne trească gemurile, dar momentan le dau. Și haideți să vedem ce este un mic amonit. Este destul de drăguț. Snail, amonit. Este preistoric, după cum vedeți. Hai să ne deschidem părculețul. Și de aici primim bănuți. Hai să mai mergem la expediții. Stați să termin tutorial. Hai să mai minăm. Mai sunt primii doi dinozauri, sunt amonitul cu velociraptorul. Uitați, astea sunt toate oasele de velociraptor. Asta e tot ce pot să iau, nu? Ia să vedem. Dau un gem aici, eu nu vă recomand acolo lucru. Dar dau un gem ca să iau oasele. Da, tot nu le-am luat pe toate. Hai să dăm dig again să mai luăm. Oi. Deci, da, pot să iau aceste două oase. Nu aș bănuți ăștia. Hai să facem dig again până ne arată acolo când trebuie să mai luăm un dinozaur. Am nevoie de oasele astea. Deci, iar, din nou, toate trei oasele le-am. Uitați, putem să facem primul velociraptor. Bam. Hai să vedem cum arată velociraptorul. Hai să-i dau 2 gemuri. Nu prea se merită, dar uitați ce șmecher arată. Acum este un bebeluș, dar când o să-i transformăm la level mai mare, să vedeți cum arată dinozaurul. O să arată oribil. Aici avem pietre, să ne dea și gemuri. Puneam eu toți bănuții ăștia. Gata. Haideți să mergem la expediții și trebuie să faci misiunile alea ca să faci level și, de exemplu, la level 4, uitați, aici luăm pterodactil. Aici cred că e aici. Ok, o să dau un gem pentru că știu că e aici. Și mai e și aia acolo, deci da. Am dat bine acel gem. Hai să facem și noi amonitul la level 2. Practic avem deja amonitul. Și osul de dinozaur, foarte bine. Aici putem să facem încă un amonit. Asta e cel mai ușor, are doar două oase, dar sunt unii care au și peste 10. Ca să le facem level, uitați, trebuie să-i luăm unii pe alții și să-i fuzionăm. Și este un amonit mai mare. Ce frumos. Am făcut deja level 2. Haideți să mai mergem la minat. La căutat de fosile, să zicem așa. Trebuie să dăm swipe pe ecran așa.
Hai să luăm oasele acestea. Din cam toate oasele. Mai trebuie un amonit, eu dau gemuri la început, dar nu vă recomand. Mai ales pentru că sunt pe episod, dar eu vă recomand să păstrați gemurile, pentru că sunt importante mai târziu când vreți să-ți upgradezi boot-ul. Și să ai mai mulți bănuți. Ce-mi tot luăm? Cred că am luat-o, da. Uitați-o cu apă. Ăla... Deci Return to Park, nu știu ce mi-a dat. A, ăsta e de ăsta, cu multe iteme. Destul de sigur. Ia ce mai fac dinozaurii noștri și dacă apeși pe dinozaur pot să fac ouă. Te filmez. Mamă, cele mai rapide, 6 minute din viața. Hai că vreau să upgradez și Velociraptorul la level 2. Hai că astea sunt două astea de Velociraptor. Și pot să le iau pe amândouă, de ce bine. Probabil o să mă aud eu mai încet decât jocul, dar este primul episod și după o să văd eu cât de tare mă aud sau cât în ce mă aud. Hai să minez așa. De Return to Park, ia la asta putem să dăm. Hai că am oprit muzica. Deci de ce am completat 10 expediții, what? Nu mă așteptam. Haideți să punem astea oasele la locul lor. Și haideți să vedem cum arată un Velociraptor la level 2. Hai să-i fuzionăm aici și... Uitați, ăsta arată mai ceva ca un dinozaur. Și putem dăm nouă, poate să ne pice și dinozauri strălucitori care... Am deblocat a doua zonă. Destul de sigma. În episodul următor o să vreau să deblocăm încă două zone. Uitați. Level 4 required. De cât timp filmez, de 7 minute. Hai să minăm aici câtva, chiar dacă nu am prea mulți bănuți. Aici e pterodactilul cu stegozaurul, parcă, sau nu mai știu. Dar unii dinozauri sunt extrem de faini. O să fie și de ăștia de glaciar. Hai să nu mai vă zic că... Vreau să iau capul de pterodactil, unde e osul. Gata, aici e. Hai să dau dig again, mai pot să dau asta și încă o dată, că după nu mai am... Nu mai nu se vede nicăieri. Da, nu l-am luat. Hai să mai dau un gem. Deci dacă nu găsesc cele mai proaste gemuri folosite. Da. Puteți să aveți și de asta, adică să nu găsesc niciun os, dar nu e nicio problemă. Că se mai întâmplă. Doamne, ferește. Zi că găsesc. Ok, am găsit asta și... Doar un os. Uitați, aici, deci, aici avem pterodactilul, aici stegozaurul. A, noroc că mi-a dat asta să mai pot să minez. Uite, trebuie să găsiți, uitați la aici, lângă ăsta. Haideți să mai minăm o dată, că tot mi-a dat mai mulți bănuți. Deci... O să dau un gem, mamă, dar mă doare inima când dau gemurile. Nu pot să cred că era unde acolo, unde nu am. E incredibil așa ceva. Uitați capul de stegozaur. Îmi trebuie asta. E mai greu de luat capul. O să dau un... Zim că e os. Zim. A, uite, mamă, ce era să dau skip și n-am văzut osul ăsta. Stați să dau un return, deci vreau aici. Stați să pun oasele astea aici. Și mai avem un cap. Dacă vreți, puteți să și vindeți oasele. Aici, la coșul ăsta. Dar nu le vin pentru că îmi trebuie. Și ne dă vreun nou, nu ne dă. Nu știu de unde să mai iau bani. Cât timp filmez? 10 minute fix.
Și cam atât a fost pentru acest episod, a fost primul episod. Dacă vă peste 10 vizionări o să mai fac o să fac o serie. Nu uitați să dați și voi un like și subscribe dacă vă plac dinozaurii și ne vedem data viitoare unde o să deblocăm încă 2 dinozauri și nu știu ce o să se întâmple. Pa, pa!